Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim, cunoscut pentru cariera sa de invidiat pe ecran și pentru atitudinea sa calmă în afara ecranului, nu și-a imaginat niciodată că mutarea în noua sa casă va fi o experiență atât de ciudată. Ceea ce a început ca o simplă mutare într-o casă nouă în oraș s-a transformat rapid într-o serie de situații ciudate care l-au lăsat pe actor incapabil să nu se simtă inconfortabil în propriul spațiu. În primele săptămâni, Halil Ibrahim a început să observe mici detalii pe care nu le putea explica și, deși la început a crezut că totul era în capul lui, și-a dat seama curând că se întâmpla altceva. Primele semne a ceea ce ar putea fi descris ca fiind ciudat au început în prima noapte petrecută de Halil Ibrahim în noua casă. Pe măsură ce soarele apunea și întunericul începea să învăluie camerele, actorul a auzit un sunet ușor, repetitiv, venind de pe hol. La început, a crezut că era sunetul țevilor sau al vântului, dar când s-a apropiat de sursa zgomotului, nu a găsit nimic. Luminile erau stinse, iar sunetul a dispărut imediat ce Halil Ibrahim a sosit. Situația, deși aparent nesemnificativă, l-a lăsat cu un sentiment de neliniște pe care nu l-a putut ignora. În nopțile următoare, comportamentul ciudat al noii sale case a continuat. Uneori, Halil Ibrahim observa că luminile din unele camere pâlpâiau fără niciun motiv aparent, provocându-i un sentiment crescând de neliniște. Actorul a încercat să găsească o explicație logică, dar nu a existat niciuna. Sistemul electric al casei era în perfectă stare de funcționare, iar întrerupătoarele funcționau normal. Pe măsură ce zilele treceau, actorul devenea din ce în ce mai nedumerit de ceea ce se întâmpla în jurul lui, iar mintea lui începea să se întrebe dacă exista ceva mai mult în spatele acestor evenimente ciudate. Totuși, cel mai tulburător lucru s-a întâmplat într-o după-amiază când Halil Ibrahim a găsit un mic bilet scris de mână într-unul din sertarele biroului său. Biletul îi era adresat, dar nu era semnat și nu conținea niciun mesaj clar. Scriitul de mână părea făcut în grabă și dezordonat, ca și cum cineva ar fi încercat să-i lase un mesaj rapid. Ai grijă ce găsești, scria în bilet. Actorul era perplex, neștiind dacă să o ia în serios sau să o considere o glumă. Nimeni altcineva nu a avut acces la casa lui, iar biletul părea să apară de nicăieri, ceea ce nu a făcut decât să adâncească misterul. Din acel moment, Halil Ibrahim a început să investigheze mai amănunțit istoria casei. A descoperit că, cu ani în urmă, un fost proprietar locuise acolo în circumstanțe ciudate, iar unii dintre vecinii săi vorbiseră chiar despre zgomote misterioase care se produceau noaptea. Cu toate acestea, nimeni nu menționase vreodată prezența unui bilet precum cel pe care îl găsise. În ciuda relatărilor despre întâmplări ciudate, Halil Ibrahim a încercat să rămână calm, dar sentimentul că ceva inexplicabil se întâmpla în casa lui nu l-a părăsit. În săptămânile următoare, evenimentele ciudate au continuat. Adesea, Halil Ibrahim se trezea în miez de noapte cu sentimentul că cineva îl urmărește, chiar dacă nu era nimeni altcineva în casă. Draperiile de la ferestre, pe care le ținea mereu închise, au fost găsite deschise a doua zi fără ca el să le fie atins. Obiectele din sufrageria sa se mișcau ușor, ca și cum un curent de aer invizibil le-ar fi mișcat. Toate acestea păreau atât de suprarealiste încât Halil Ibrahim a început să se întrebe dacă își pierde mințile sau dacă se întâmplă ceva cu adevărat paranormal. Într-o zi, după ce se întorsese de la filmări, Halil Ibrahim a descoperit că una dintre ușile casei era încuiată, chiar dacă nu o încuiase niciodată. La început, a crezut că uitase să o facă, dar când a observat că cheia nu era la locul ei și că nu exista nicio modalitate prin care altcineva să fi putut intra în casă, suspiciunile sale au crescut.
nu putea înțelege cum ceva atât de simplu și de cotidian precum închiderea unei uși devenise atât de tulburător. A început să se întrebe dacă cineva îi face feste, dar nu existau semne că altcineva ar fi fost implicat. Atunci Halil Ibrahim a decis să contacteze un expert în fenomene paranormale pentru a investiga ce se întâmpla în casa lui. Specialistul i-a explicat că unele case au energie reziduală care se poate manifesta prin zgomote, mișcări inexplicabile și senzații ciudate. Deși inițial Halil Ibrahim nu a crezut aceste teorii, a început să se întrebe dacă exista ceva în casa lui pe care nu-l putea vedea. A decis să facă o curățenie temeinică a casei, dar evenimentele ciudate au continuat, făcându-l să creadă că poate nu era ceva ce putea fi rezolvat cu soluții simple. În noaptea primei sale încercări de a curăța casa, Halil Ibrahim a simțit o presiune inexplicabilă pe piept în timp ce se afla în dormitorul său. A fost un sentiment atât de intens încât a trebuit să se dea jos din pat și să meargă prin casă în căutarea unei explicații. În timp ce rătăcea prin camerele goale, ceva l-a îndemnat să se uite în oglinda din baie. În acel moment, și-a văzut propria reflexie, dar pentru o scurtă clipă, i s-a părut că vede o umbră care nu era a lui, o figură umbroasă mișcându-se în spatele lui. Senzația a fost atât de terifiantă încât Halil Ibrahim nu s-a mai întors în baie decât a doua zi. Pe parcursul acestui proces, Halil Ibrahim s-a simțit din ce în ce mai epuizat și confuz. Nopțile nedormite, zgomotele inexplicabile și senzațiile ciudate l-au făcut să simtă că nu mai are niciun control asupra ceea ce se întâmplă în casa lui. Cei mai apropiați prieteni ai actorului au început să-și facă griji pentru bunăstarea lui, deoarece Halil Ibrahim le-a mărturisit că nu se simțea confortabil în propria casă. Cu toate acestea, în ciuda îngrijorărilor sale, nu a vrut să vorbească public despre ceea ce trăia, temându-se că fanii să i-ar crede că pierde controlul sau că era pur și simplu stres. După mai multe încercări de a găsi o soluție la evenimentele misterioase, Halil Ibrahim a decis în cele din urmă să părăsească temporar casa și să stea la un prieten apropiat. Deși mutarea a fost dificilă, ușurarea a fost imediată. În noua sa locuință, Halil Ibrahim a început să se simtă mai relaxat și mai liber de tensiunile pe care îi le provocase casa. Cu toate acestea, curiozitatea sa față de evenimentele ciudate nu a dispărut niciodată complet și adesea se trezea reflectând la ceea ce se întâmplase cu adevărat în casa lui. În cele din urmă, Halil Ibrahim a decis să se întoarcă în casă, deși știa că nu putea ignora ceea ce trăise. Pe măsură ce se acomoda, a încercat să-și reia viața normală, dar sentimentul că ceva era ascuns sub suprafața casei sale persista. Deși nu a reușit niciodată să găsească o explicație definitivă pentru evenimentele ciudate, Halil Ibrahim a decis că era timpul să meargă mai departe și să accepte că unele lucruri pur și simplu nu au o explicație logică. Acum, la ani de la experiența sa, Halil Ibrahim continuă să reflecteze la ceea ce s-a întâmplat în noua sa casă. Unii prieteni sugerează că ar fi putut fi stresul de la locul de muncă cel care l-a determinat să trăiască acele momente ciudate, dar el rămâne convins că a fost vorba de ceva mai mult. Deși nu a vorbit public despre această problemă, Halil Ibrahim rămâne precaut în ceea ce privește casele pe care le alege și locurile în care decide să locuiască. Uneori, viața unui actor nu este doar o serie de lumini și camere de filmat, ci și experiențe misterioase care schimbă modul în care acesta vede lumea. Pascali